Prezentarea kitului 4.3 de la producătorul Vivela Production. Acesta este un voal intravaginal, utilizat pentru a colecta secreții vaginale, ADN și proteine, în vederea efectuării unui test PCR, pentru HPV și infecții cu transmitere sexuală. Kitul 4.3 este ambalat într-o cutie de transport, care include instrucțiuni de utilizare în limba română, voalul intravaginal, Vivela Aptu, tubul de transport Aptu Retrofiter, o pungă de siguranță în conformitate cu reglementările UE 3373, o pungă de curierat, necesară pentru transportul probei la laborator. Vă rugăm să citiți instrucțiunile și să respectați recomandările și restricțiile. Spălați-vă pe mâini și ștergeți-le cu un prosop curat. Deschideți cutia și scoateți Vivela Aptu din ambalajul său desfăcându-l în partea special prevăzută în acest sens. Păstrați cutia și aruncați ambalajul desfăcut împreună cu deșeurile menajere obișnuite. Prindeți cu degetele aplicatorul de partea terminală, în zona de prindere. Relaxați-vă și alegeți poziția care vi se pare cea mai confortabilă, șezând cu picioarele depărtate, în picioare cu un picior ridicat sau în picioare cu picioarele ușor flexate. Depărtați labiile exterioare și apropiați partea superioară a Vivela Aptu de vagin. Introduceți ușor voalul cu ajutorul aplicatorului. Continuați să împingeți ușor voalul cu ajutorul aplicatorului până ce zona de prindere rămâne în afara vaginului. Partea terminală în formă de V trebuie să atârne liber în exteriorul vaginului. Pentru a scoate aplicatorul, trageți-l ușor afară, având grijă să nu trageți și voalul. Aruncați aplicatorul împreună cu deșeurile menajere obișnuite. Atenție! În funcție de dimensiunea vaginului și de modul în care ați introdus voalul intravaginal, este obligatoriu ca extremitatea în formă de V să rămână vizibilă, astfel încât să poată fi îndepărtat după utilizare. Așteptați cu voalul introdus în cavitatea vaginală 2 minute. Pentru a scoate voalul Vivela Aptu, spălați-vă pe mâini și ștergeți-le cu un prosop curat. Deschideți capacul Aptu Retrofiter al tubului și țineți-l în mână. Așezați tubul pe o suprafață plană și curată. Relaxați-vă și alegeți poziția care vi se pare cea mai confortabilă din cele prezentate mai sus. Voalul se îndepărtează ușor trăgând de partea terminală în formă de V. Introduceți specimenul prelevat în interiorul tubului. Închideți prin apăsare capacul Aptu Retrofiter până ce se aude de 3 ori click, păstrând specimenul prelevat între pereții retrofiterului și ai tubului. Puneți recipientul cu proba colectată în punga de siguranță. Sigilați punga și introduceți-o în cutia kitului. Cutia kitului se introduce în punga de curierat. Înmânați coletul curierului cât mai repede posibil, maxim 48 de ore. Atunci când este diagnosticat, într-un stadiu incipient, cancerul de col uterin este o boală care poate fi prevenită.